Salutare tuturor, sunt Verdengel și bine v-am găsit la un nou episod. De data asta o să reacționăm la Watch Mojo și o să reacționăm la Watch Mojo, canalul Watch Mojo și o să dăm pe top 30 strongest Dragon Ball characters ever. Acum hai să încep. Da, și dați un like și un subscribe. Welcome to Watch Mojo, and today we're counting down our picks for the most powerful Dragon Ball characters of all time. Sorry Fusion fans, to keep things interesting, we'll be excluding Vegito and Gogeta to focus on Goku and Vegeta's newer forms. Number 30, Ribrianne. Let's see if your heart can handle this bursting shock of sleet! Ribrianne. Bă, știți că Ribrianne a fost învinsă de Seventeen, de Androidul 17, cu, cred că vreo, nu știu mai exact, nu mai știu, dar a fost învinsă de el sau de 18. Nu mai știu de cine a fost învinsă, dar Android 17, 18, ceva pe acolo. Cred că 18, pentru că arată și că a fost învins de 18 aici și nu știu dacă a fost 18 sau 17. Nu știu, nu m-am uitat la anime, deci nu o să comentez, dar cred că a fost învins de 17. In Universe 2, love isn't just a battlefield. Adevărat, iubirea nu este doar un câmp de luptă, este și forța lor al universului 2. It's ammunition in its own right. With nothing more than the power of her feelings, Ribrianne left broken hearts and shattered bones all across the Tournament of Power. Da, poate cum se spune, a stat totul cu Goku base form doar că cred că și-a dat one shot Android 17, nu i-a dat one shot, invers, 17 a dat one shot lui Gabriel așa, sau uite, nu știu. It isn't. Da, cum se spune, poate a sturs ea oase în Tournament of Power, dar să știi că, Watch Mojo nu e, tier-listul ăsta nu cred că va fi bun. Sound all that threatening, but the second universe's Love Maiden stood toe-to-toe with the androids, Vegeta, and even Goku himself. Are you ready? Maiden! Da, poate a stat tot cu Goku, dar totuși Goku a fost în base form. În Super Saiyan 3 sau Super Saiyan sau Super Saiyan 2 chiar cred că a bate pe Ribrianne. Doar aștepta după 17, pentru că a zis că o să se mă tot. Although, to be fair, Ribrianne's butterfly wings and giant-sized transformation did a lot to help level the playing field. Her love-powered machine gun adds a whole new meaning to the idea of a crush. That's all we're saying. Number 29, Android 18. 18. Pe numărul 28 o să vină 17. Dacă vine pe 28 17, cred că dau crash out. Bă, frate, 17 trebuie să fie pe 20, măcar pe 18, adică poate că nu știu. For you to hit the road! Back in Z, when Până acum este bine. Glumesc, nu este bine, dar pe Ribrianne la 30, cred că nici măcar nu ar trebui să fie în ăsta.
The golden-haired Super Saiyan transformation was the end-all, be-all. This no-nonsense villain marched up and showed that her natural blonde locks were pretty strong too. She even broke Vegeta's arm just to prove it. Oh, both of them actually. Yeah, Android 18 doesn't play around. Couple Da, poate Android 18 nu se joacă și i-a rupt ambele mâini la lui Vegeta. Dar ca să știi, mă, nu a rupt ambele, a rupt decât una. Sau cred că a rupt pe ambele? Eu am văzut că m-am uitat de că reacțiunea cam zi și am văzut decât că una, da. Apropo, reftarmim. That's with the fact that her cybernetic insides grant her infinite stamina, and no one can humble an Poate are infinit stamina, dar... Poate are infinit stamina, dar... Dacă o să vină Krillin pe 27, cred că o să... Pe 28... Bă, frate, Tyrese-ul ăsta începe să fie cât mai rău. oversized ego better, at least Măcar a provided făcut bine you că... Măcar a făcut bine că a pus-o pe Cerebrine, că dacă nu mă duceam la Watch Mojo și... Da, în fine. pay her fee. 18 doesn't work for free, but if you manage to cough up the Zenny, you're getting one of Earth's all-timers. You don't know me, and you don't know my feelings! Number 28, Gotenks. Gotenks? Gotenks? Gotenks peste Android 18? N-am văzut așa ceva. Gotenks peste Android 18. Gotenks peste Android 18. Ca să înțelegeți cine e Gotenks. Un fusion dintre doi purcei. Și Android 18 este un android cu stamina infinită. De ce l-a pus pe 28 pe Gotenks? Din contră, Ribrian este mai puternic decât Gotenks. Deci, până acum cred că pe 30 aș pune pe Gotenks, pe 29 pe Ribrian și pe 28 pe Android 18. Android 18 e mai puternică decât ăștia doi, decât ăștia trei, că ăsta e fusion dintre doi purcei, purandei, da? Ăsta e fusion dintre doi purandei. Depinde acum. While living up to Goku and Vegeta is no easy task, Goten and Trunks take after their old men in all the best ways. But when that still wasn't enough, the Runts took it a step further and combined into the ultimate fused fighting machine. Gotenks is twice the power and 10 times the sassy spunk. Even if they're more interested in looking cool than saving the day, Gotenks is still more than capable of doling out a good ass whooping. What other Saiyan can win with a super move named after donuts? That's not very mature, but it is effective. Enemies beware! Super Gotenks is here! Number 27, Dispo. Dispo. De ce Dispo? De ce Dispo? Nu înțeleg de ce Dispo, fraților, de ce Dispo? Nu înțeleg de ce Dispo. Dispo, de ce în listul ăsta? De ce Dispo e în listul ăsta? Dispo nu trebuie să fie în listul ăsta. Nu trebuie să fie Dispo în listul ăsta. La fel și la Ribrian. Nu trebuie să fie în listul ăsta. Nu trebuie. Niciodată nu trebuie să fie în listul ăsta. Niciodată și niciodată. De ce nu ar trebui să fie în acest list? Nu trebuie să fie în acest list. Nu accept. Dare diss the Pride Troopers? Strength, strategy, throw it all aside.
This guy is faster than fast, and that's the only thing he needs to clean up. And since literal deities struggle to keep an eye on him, most mortals don't stand a chance. Even Universe 6's Hit, who can skip through time itself, had issues matching Dispo's overwhelming agility, and that's before he enters max speed mode, which lets him surpass the pace of light and sound entirely. Put him up against Goku, Jiren, even Beerus, Dispo can lap them all without breaking a sweat. Da, poate să dea un hit pe Beerus, pe Jiren, pe Goku, fără să se chinuie. Bă, serios. Bă, Goku, dacă se transformă în Ultra Instinct, îi dă one shot, gata, game over. La fel și pentru Jiren, dacă își dă forma, nu cred că e forma de full power, e game over pentru Dispo. La fel și pentru Beerus. Pe Beerus nu cred că atinge. Îi dă decât un picior, îi Dispo și gata. E mort. Fact is, I can move even faster! Number 26, Majin Buu. Da, cred că e bine. E bine? Nu e bine. Nu e bine pentru Majin Buu. Dacă vă uitați bine în manga, la Moro Arc, Majin Buu a putut să fie tot cu Moro. Dacă nu pune pe Moro aici, sau pe Ganora, dar a putut să fie tot cu Moro. Că a dat un picior, aveți o imagine aici, un picior în brava aia ce-o fi. Gata, acum aveți că ăsta că Majin Buu de mare parme, nu știu cine, este ok. Majin, Evil, Super, Kid, take your pick. Every version of Buu is terrifying in their own special way. His original plump form has the mind of a child and a nasty habit of turning people into chocolates. Evil Buu ate that one for dinner, and later, the new and improved Super Buu nearly wiped out humanity in a single attack. And that's not even the limit of his power. After that, Buu absorbed Piccolo, Gotenks, and Gohan before reverting back to his wickedly pure kid form. Did we mention his body regenerates from every attack too? Thank Kami for the Spirit Bomb. Number 25, 7-3. Serios, 7-3? 7-3 ar trebui să fie pe 14 sau pe 13. Sau? Bun. Bine, ba da, accept acest list. Nu accept. Locul lui 7-3. Cred că o să-l accept. Scuze pentru hating, dar îl accept. Chiar cred că îl accept. Nu știu de ce îl accept, dar cred că îl accept. Adică Android 18 sau nu-l accept. Android 18 este mai puternică decât 7-3. Este mai puternică. Pentru că așa cum 7-3 este un Android, așa și Android 18 are și numere A, este un Android. Și în manga nu au putut să fie absorbiți. Că ia de gât, că nu știu ce-i face, îi zguduie, îi face, nu știu, și ia abilitățile pentru 30 de minute. Sau 30 de secunde, nu știu. Cred că 30 de minute. Doar că când a încercat Android 17 și Android 18, nu a mers nimic pentru că și ei sunt Android 10. Deci, de ce l-ai pus pe 7-3 în fața lui Android 18?
De ce Watch Mojo? De ce? Android 18 este mai puternică. Așa și... Bun. Ce explică aici că noi? Ceilalți nu... Da, ceilalți care au fost nu sunt mai puternici decât 7-3. Da. Android 18 este mai puternică decât 7-3. The Z-Fighters have fought aliens, androids, and crooks, but they've never met someone quite like 7-3. The otherworldly android spent most of the series behind bars for a reason. Within days of breaking free, he mopped the floor with Gohan, Piccolo, and the rest of Earth's defenses. Or maybe it's more accurate to say they beat themselves. 7-3 isn't just a menace on his own, he can also copy his foes' abilities. Since he has that pesky android stamina too, combating 7-3 isn't a fight, it's a war of attrition, one you're probably going to lose. No wonder this guy caught Moro's eye. Number 24, Android 17. De ce nu ai pus pe 24 Android 18 și pe 23 Android 17? Dar da, cred că aș accepta. Pe 30 a fost Gribui, pe 29 a fost Android 18, pe 28 Gautex, pe 27 cine a fost pe 27? O să dau un pic mai spate să văd cine a fost pe 27. Dispa a fost pe 27, pe 26 Buu, pe 26 Buu, pe 25 7-3. Nu e bine, pentru că Buu s-ar putea să fie mai puternic decât Android 17. Deci, da. Nu cred că e bine. Watch Mojo. Te uiți de pe TikTok. Că e o campanie Watch Mojo. 24, Android 17. Give up! There's no way to win! Just like his twin sister, this reformed villain has pretty clear boundaries. You either respect the Earth, or he'll put you 6 feet below. Even if your name is Goku and you're in Super Saiyan Blue, the threat of universal destruction definitely passed. De fapt, în manga a fost Super Saiyan 3. Doar că anime-ul a vrut să facă pe 17 mai puternic. 17's litmus test, but he didn't just hold his own in the Tournament of Power, he won the whole entire thing. You know, Pentru că s-a ascuns. După ce s-a sacrificat, de fapt nu s-a sacrificat. S-a prefăcut că s-a sacrificat, dar după aia s-a ascuns și așa nu l-a atacat nimeni și așa a câștigat. And during the Grey, it doesn't matter who you are, if you mess with 17's island, you're getting a barrier to the face. This time you'll get more than just a scratch. I've learned your tricks! Wanna bet? Number 23, Future Trunks. Future Trunks este mai puternic decât 17. Și Future Trunks este mai puternic decât 17? Nu prea cred. Poate în timeline-ul lui este mai puternic. Dar în timeline-ul din Super nu cred că este. Sau? Ba da. Sunt de acord. Cred că sunt de acord cu Watch Mojo aici. Pentru că da. În Super Saiyan Rage ar putea, da. Ar putea să fie mai puternic.
Surprising absolutely no one, Saiyan's strength runs in Vegeta's family. But in stark contrast to Kid Trunks' pampered upbringing, this version of the character grew up in a war-torn timeline devastated by androids and fallen deities. What didn't kill him most definitely made him stronger, to the tune of some incredible Super Saiyan transformations, and at times a spirit sword capable of cutting immortal Kais in half. Any timelines going forward are very safe in future Trunks' hand. In fact, we'd wager that the next time we see him, it'll be because Goku and Vegeta are coming to him for help. The nightmare is over, Cell! Die! Number 22, Anilaza. Nici măcar n-am scris corect. Trebuia Agnilasa. Dacă se pronunță Agnilasa. Nici măcar n-am scris corect, dar... Și nu cred că este mai puternic Anilaza decât Future Trunks. Asta unul la mână. 2 la mână, Future Trunks cu Super Saiyan Ikari, ca să nu mai zic Rage, că nu prea are sens. Cu Super Saiyan Ikari al lui Future Trunks și cu Sword of Hope bate pe Anilaza în 2 secunde. Dă one shot. What do you mean? De ce pui pe Anilaza într-un loc mai mare decât Future Trunks? Dacă Future Trunks este de 10 ori mai puternic decât, nu, 100 de ori, cu Super Saiyan Ikari și cu The Sword of Hope. Dacă ai menționat că The Sword of Hope a putut să facă jumate pe Merge Zamasu sau Fuse Zamasu, cum vreți să spuneți. Pardon. Și doar că pe Anilaza nu o face. În timp ce Anilaza este mai slab decât cum se spune, mai rău decât mai slab în putere decât cum se spune, Merge Zamasu. Păi cum așa, pentru că Anilaza este doar un fusion din univers 3 sau univers 3, al treilea univers. Și dar în timp ce Merge Zamasu e un fusion din 2 divinități. Dintr-un corp mortal și dintr-un corp imun. S-au fuzionat și tot imun este, da? Totuși, Anilaza în manga a fost eliminată de Kale în Super Saiyan Berserk. Dar în fine. You didn't think Saiyans were the only ones who could fuse, did ya? Universe 3 wasn't going down without a fight, and that meant putting all their mechs into one basket. Its name was Anilaza. The monstrosity towered high above the competition in the tournaments of power. It punched hard, lacked any blind spots, and nearly ate Android 18 whole. To put things into perspective, it took the combined minds of Goku, Vegeta, Frieza, Gohan, 18, and 17 to eliminate it from the tournament. Anilaza may have lost the fights, but that resume is nothing to be ashamed of. Number 21, Gamma 1 and Gamma 2. Gamma 1 și Gamma 2 pe 21. Pe Gamma 1 și Gamma 2 au reușit să se lupte cu Piccolo,
cum îi spune la Piccolo Power and Potential Unleashed, și Gohan la Ultimate Gohan. Și tu le pui pe 21, eu își pune pe 10. Chiar își pune pe 10. Dar înainte lor nu ar fi Moro, Granora, Ghesa, și de așa, nu. O fi, bă, și așa, Agniraza. Nu Gohan. Nu Gohan. Gohan este mai sus decât ei doi. Dacă de ce să-i pun pe 20? De ce să-i pui pe 21? Nu e un loc corect. Trebuia să-i pui pe 10 sau pe 11. În fine, să continuăm. Exactly. Unfortunately, I had to update the mission objectives to include your death. Though it's nothing personal, of course. I'm just following my orders. These Z-Fighters are no strangers to androids, especially ones made by the Red Ribbon Army. But thanks to Dr. Hedo's help, this duo has the processing power to deliver a 1-2 punch of justice. Since they never tire as long as they've got some charge left, these guys can keep doing hero poses until even the Ginyu Force gets jealous. Despite their heroic programming, the new androids were downright villainous in their bouts with Gohan, Piccolo, and Cell Max. Though the fights didn't exactly land in their favor, these are superpowered siblings you don't want to tick off. Number 20, Saganbo. Sagambo. Sagambo. Bine, poate că o fi Sagambo, depinde. O fi Sagambo? Poate. Adică, apropo, spoiler, mâine e ziua mea. În fine, și... Da, nu știu ce să zic, adică... O fi mai pe 20 Sagambo? Cred că da. Nu? Poate? Nu știu, dar să știi că este mai puternic decât 7-3. Da, ba nu, mă, nu. Pentru că Sagambo nu este mai puternic decât Gamma 1 și Gamma 2. Cred. Nu? Da, cred că nu o fi... Acum depinde la power scaling. Sagambo, da, cred că ar pierde în fața lui Gamma 1 și Gamma 2. Acum depinde dacă e charge de măr, dacă nu, dacă e charge de măr, gata, cred că e over. Dar, nu, pentru că Gamma 2 ar folosi bomba din el și puf, ar distruge. Pentru că, amintiți-vă, poate nu o fi distrus pe Cele Max, dar Cele Max este mai puternic decât Sagambo. Și Sagambo nu este mai puternic decât Cele Max. Deci, Gamma 2 ar vine cu bomba sinucigașă și pum, gata. Sagambo egal mort. Pentru că A few years in a galactic prison is enough to make anyone cranky. It seems Saganbo didn't just pass their time by working out, but also making the entire cell block fear his name. He commands respect from every escapee and is only second to Moro himself. When he finally hits the battlefield, he proves just why. Even though he's been locked up for a while, he still proves his chops on the battlefield, especially since his first course is a heaping dosage of Moro's power. Technically, most of his strength came from his master,
but Saganbo still knew how to use it to devastating effect. It's damn impressive to see one guy tear through Jacko, Gohan, Piccolo, and the androids all at once. If only his body could have kept up with the power, there's no telling how much Moro would have poured into him. Number 19, Kefla. Kefla a reușit să stea toe-to-toe cu Ultra Instinct Goku, Ultra Instinct Omen sau Sign, cum vreți să-i spuneți. Eu zic Ultra Instinct Sign. Cu Ultra Instinct Sign Goku a reușit să stea toe-to-toe. Deci, doar că acum vorbim de Tournament of Power. Nu cred că ar mai sta toe-to-toe cu Ultra Instinct Sign Goku. Plus că Goku poate să folosească Ultra Instinct la voința lui. Cu fiecare formă se transformă cu atât mai efectiv devine Ultra Instinct până la Ultra Instinct Sign și Master Ultra Instinct și True Ultra Instinct, care True Ultra Instinct este cea mai puternică variantă de Ultra Instinct. Varianta lui de Ultra Instinct care îmi poate să folosească emoțiile. Foarte mulți cred că este Ultra Instinct Sign, doar că nu e. Nu e. True Ultra Instinct nu este Ultra Instinct Sign. Nu este, da. Asta e partea a doua. Math be damned, it seems one Saiyan really is stronger than two. After Kale and Cauliflower snap on the Potara earrings, Kefla is born with enough power to literally blast away the competition. Then I guess I'll have to crank it up! It added together a legendary Super Saiyan and serial smack talker, and the results are a fusion that's hard to even keep up with. With speed, energy blasts, and trash talk for days, Kefla handily showed that her golden hair was more than a match for even Super Saiyan Blue. It's time to take the plunge, Goku! Her electrifying final attack nearly tore the arena to shreds. If she had a bit better aim, she may have even been able to eliminate Goku himself. While she wasn't able to keep up with Ultra Instinct, she can hold her head high as one of the only warriors to ever push Goku that far. Number 18, Hit. Universe 6's Purple Assassin may have made donuts of Super Saiyan Blue, but even... Serios? Hit? Hai să ne gândim. Hit este mai puternic decât Kefla? Nu. De ce? Pentru că Ultra Instinct Sign Goku nu este mai puternic. Este mai puternic decât ambii la un loc. Dar decât toți trei, pentru că na. Încă o dată, Kefla este în Fusion. Dar cum s-ar spune, Hit ar fi mai puternic. Doar că chestia asta nu e adevărată. Pentru că dacă Hit ar fi mai puternic decât Kefla, atunci cum naibii Kefla a reușit cât de cât să stea toe-to-toe cu Ultra Instinct Goku, cu Ultra Instinct Sign Goku, doar că Hit nu putea să stea toe-to-toe cu Goku care can times Super Saiyan Blue care can times 20. Nici măcar nu putea. Dar Kefla putea. Deci, care este mai puternic din Kefla și Hit? Kefla. Watch Mojo, trebuia să pui invers. More impressively, he actually managed to kill Goku. Well, kind of.
Clearly his time skip is as lethal as it is cool. It's tough enough competing with an enemy you can't block against, let alone when they literally have time on their side. I can't believe how many hits. De ce arată așa Vegeta? De ce arată așa? Știu că nu este animația lui Watch Mojo, este animația de la Funimation și Toei Animation, doar că avem nevoie de remake-ul ăla, pentru că uite cum arată! Uite cum arată! Disgusting! Gun on me! But his esteemed track record and unrattled demeanor are exactly why he's the best in the whole of Universe 6. Plus, in the ultimate form of disrespect, he doesn't even have to take his hands out of his pockets to win most fights. Number 17, Piccolo. He's no Piccolo is... Sau? Ba da. Never mind, să continuăm. Ce vreau să zic este că Piccolo nu este mai slab decât Kefra și Hit, doar că mi-am dat seama că are și Orange, care ar putea să stea tot cu Beast Gohan, deci și Beast Gohan este mai puternic decât Hit și Kefra, deci da. Și Beast Gohan poate să stea tot cu Master Blue Trunks în Goku, deci e bine. Hai să continuăm. Super Saiyan, but that doesn't mean the stalwart warrior can't change his colors too. After all, he hasn't just been sitting on his elongated hands all these years. Piccolo's been no joke throughout the series, but now that his comrades are flirting with godly levels of power, he asked Shenron for a quick power-up. With that boost, he's finally in the same league as the Saiyans, both in power and muscle definition. Uncle Piccolo can definitely still beam struggle with the best of them, especially since he got a giant reminder of how big he can grow. Plus, Orange Piccolo rolls off the tongue much better than Super Namekian anyway. Number 16, Top. Topo nu este mai puternic decât Orange Piccolo. Nu este. Nu este mai puternic decât Orange Piccolo. Și apropo, This scuzați-mă, și chiar și dacă vă spune da, dacă arăt Super Saiyan Blue Evolution, Vegeta ca să elimine pe Topo. Bă, Topo nu este mai puternic decât dacă Super Saiyan Blue Evolution Vegeta nu este mai puternic decât Orange Piccolo. Nu este. Ultra Ego Vegeta. Ia. Pentru a... Bine, nu stă tău. Îl învinge direct pe Orange Piccolo cu Ultra Ego. Doar că cu Super Saiyan Blue Evolution stă tău atât. Doar că pierde cu Orange Piccolo. Totuși, chiar pe mine. Da? Să vă zic încă o dată. Topo sau Top. De ce Funimation a făcut așa? În fine, Funimation a zis Top, dar numele original este Topo. Topo nu este mai puternic decât Orange Piccolo. Deci, tier-listul ăsta cred că este dezastru. Pride Trooper has a natural talent for breaking arms, squeezing heads, and taking names. He proved a worthy adversary for Goku himself at the Xeno Expo. And that was just a warm-up to the main event. In the tournament proper, Top fully embraced the mantle of God of Destruction and all the strength that comes with it.
Then he proceeded to immediately fill his new quota by nearly decimating the 7th Universe's team. Da, și apropo, Super Saiyan Blue Evolution, Vegeta a putut să-l învingă pe Turbo și l-a eliminat. With the power of Hakai acting as a near impenetrable shield, it took everything Frieza, 17, and Vegeta had to just knock him out of the ring. Not a bad showing for someone who's been a deity for less than 10 minutes. Perish, 7th Universe, and be no more! Number 15, Cell Max. Nu aprob. Nu aprob Cell Max să fie pe 15. De ce? Pentru că unul la mână. Cell Max. Cine crede că Cell Max? Sau? Nu știu dacă aș aproba. Vedem. Nu știu ce să zic, n-am cuvinte. That's right, the ultimate life form has an even more devastating sibling. Created by the genius scientist Dr. Hedo, this copycat of the original wasted no time after breaking free from his chamber. He was able to put away Orange Piccolo, as well as waste the rest of the Z fighters present. If not for a certain power-up we'll talk about later, he could have spelled doom for everyone. As even Gohan and Piccolo said, it's very possible that even with Goku and Vegeta's help, they may have perished. Number 14, Fused Zamasu. Fused Zamasu nu cred că este mai puternic decât Cell Max. De ce? Pentru că și dacă este imun și s-a răspândit în tot universul, multiversul, s-a fuzionat cu multiversul și arată până și pe Zen ca să nu mai existe. Acum, Ultra Ego Vegeta și Ultra Instinct Goku și Beast Gohan și fără Orange Piccolo, sau, ba da, și Orange Piccolo, poate să omoare din câțiva pumni. Da, doar din câțiva pumni poate să fie omorât de aceste persoane. Master Ultra Instinct Goku, Ultra Ego Vegeta, Full Power, cred, Beast Gohan, Full Power și Orange Piccolo, Full Power. De ăștia 4, cred că va fi omorât instant. Și nu o să-i dea timp ca să fie... Că Future Trunks pur și simplu i-a dat în 2. Nu i-a dat de mai multe strike-uri, decât în 2 ca să fac așa, să despartă. Doar că nu l-a despărțit. Ce crezi? În fine, hai să continuăm. Talk about having a god complex, this deity literally fused with himself. One villain plus another equals biblically bad news for our heroes, who get completely taken to church by Fused Zamasu's unrivaled strength. Bear witness as I show you the power of my divine light. Blades of Judgment! What the? It's a badge of honor that the merged adversary was tough enough to convince even Vegeta to try the Potara again. Vegito's no slouch, but unfortunately for him, Fused Zamasu's power extends beyond bright lights and monologuing. Even in defeats, he pulls the ultimate divine retribution by joining with the very fabric of reality. It took literal Armageddon to purge his sins once and for all, but at least he finally practiced what he preached.
Number 13, Moro. A fight. Nu sunt de acord. Nu sunt de acord. Pe Moro trebuie să-l pună la 5. Pe Granora pe 4. Pe Vegeta la 3. Ce tot vorbesc aici, nu? Pe Moro pe 6. Pe Moro pe 7. Pe Granora pe 6. Pe Gas pe 5. Pe Vegeta pe 4. Pe Goku pe 3. Pe Grand Prix pe 2 și pe 1 pe Zeno. Așa trebuia. Ba nu, pe 8, 7. Așa. Pe 4, Frieza pe 3. Cum se spune? Cum îl chemam, mă? Bigus. Pe 2, Grand Prix și pe 1... Zeno. With this old goat is more of a fine dining experience, one where his enemies' energy, life, and even their planet is all on the menu. In a move that puts the Spirit Bomb to shame, Moro doesn't gather a world's energy as much as he consumes it, using the very elements of the planet as a weapon for his tricky magic. Even worse, the longer the meal drags on, the hungrier Moro becomes. His ability to passively absorb his opponent's energy makes attacking him head-on a complete fool's errand. His devious mindset and thrifty techniques make him one of the most uniquely imposing villains in the series, especially since, when he's losing, he can always just merge with the planet as a last resort. I don't call him the Planet Eater for nothing. Number 12, Gohan. Goku's Gohan nu cred că îi mai puternic decât Moro. Îmi pare rău. Sau? Ce zic aici? Ba da, este mai puternic decât Moro, da. Totuși, nu este mai puternic decât, cum se spune... Ba da. Ce zic aici? Decât restul este mai puternic. son is a scholar, a father, and a brother. But above all that, he's a Saiyan. Arguably, no character in the entire franchise has as much untapped potential as Gohan. Just ask Cell or Super Boo. While high school, fatherhood, and a stint in spandex made his time chamber gym visits less special beam canon when the need arises. Since he's gotten the spiky hair back with an all-new silver transformation, there's no telling how great this Saiyaman can become. After all, he's surpassed his father once before. Who's to say he can't do it again? Number 11, Vegeta. Godly feats of strength. Și 10 cine? Goku? Pot să zic că Gohan este mai puternic decât Vegeta. Da, pentru că are potențialul lui atât de mare încât l-ar bate pe Vegeta. Dacă nu mă credeți, da, îl bate pe Vegeta. Vezi, Gohan bate pe Vegeta. Chiar îl bate. Vreau să nu vă supărați pe mine, dar îl bate. Efectiv îl bate. N-are ce să zic. Vezi, Gohan bate pe Vegeta. Pe Ultra Ego Vegeta. Chiar îl bate. Cu un efort foarte mare, dar în final cred că îl bate. Aren't enough for this prideful Saiyan, at least as long as Goku's doing the same. Really, the friendly rivalry is the best thing possible for Vegeta's training regiment. Every time Goku's found a new way to go even further beyond, the Saiyan Prince has Vegeta may be a family man now, but anger is as much a tool as his pride ever was, especially if someone touches his Bulma. That's my... He's even unlocked a form greater than Super Saiyan Blue, which earned him a top 5 ranking in the whole multiverse.
But that all pales in comparison to the unveiling of his new form, Ultra Ego, which harnesses the powers of destruction, much like Beerus himself. Number 10, Broly. It's been a while since Gold was... Broly. Să vă explic aici. Dacă Beast Gohan bate pe Vegeta, înseamnă că bate și pe Broly. Pentru că Broly este mai slab decât Beast Gohan. Beast Gohan îl bate pe Broly cu aproape niciun efort. Chiar îl bate pe Broly aproape fără niciun efort. Pentru că Goku și Vegeta au putut să cum se spune, să învingă pe Broly în Gogeta, dar acum zic de putere, ambii. Nu fuzionați, ambii așa. Goku vs Broly, Goku câștigă, Vegeta vs Broly, Vegeta câștigă, Gohan vs Broly, Gohan câștigă. Deci de ce? The preferred Saiyan hair color, but this berserker makes it look good as new. Not many combatants in the entire cosmos can keep up with Goku and Vegeta when they spray on the blue dye, but Broly does it without a single day of real training. If he ever does learn how to harness that rage, he'd easily become one of the strongest mortals to ever set foot on Earth. Though if he does go further than Gold, there might not be an Earth left for him to set foot on. All in all, Broly's basically a walking reminder that Saiyans aren't called the warrior race for nothing. What are you doing? I am the mighty Lord Frieza! Number 9, Jiren. Well, Saiyan. Jiren. Jiren nu bate pe Vegeta în Ultra Ego. Jiren nu bate pe Beast Gohan în Beast. Și încă o dată bă, da, cred că o să bată. Bă, da. Cred că cred că da. Broly ar pierde la Jiren. Acum depinde. Dar nu. Ba nu. Deci, în final, cine câștigă? Dintre Jiren și cu Broly? Broly. Pentru că Broly este mai puternic decât Jiren. Hai să continuăm. You are a truly fascinating creature. However... It takes a certain kind of confidence to take a nap in the middle of a fight. Against the strongest fighters in the cosmos, Jiren is left so unimpressed that he decides to meditate. To be fair, it's hard to blame him when even Goku's Ultra Instinct downright failed to keep up with his overwhelming strength. That is, before he reached its complete form, of course. It's unbelievable that it took the combined assault of nearly half of Universe 7 just to get his attention. Jiren's clearly beyond the power of mere mortals. In fact, he's allegedly stronger than his universe's god of destruction. That's right, even deities can't compete with him. If he'd been serious from the start, this tournament of power would have become more of a battle of gods. Number 8, Goku. Goku.
Pe 7 cine vine? Granola. Un mic reminder. Un mic reminder. Sau, ba da, cred că Granola ar fi mai puternic decât Goku. Că știu că o să urmeze ori Granola cred că o să urmeze. Și pe Goku 1 o să pună pe Zeno. Toată lumea știe că o să pună pe Zeno. Pe Goku 2 pe Grandpeace, pe Goku 3 cred că o să pună pe Beerus, pe 4 cred că o să pună pe Black Frieza. Pe Frieza. Și cu Black Form. Da, cred că o să pună. Pe 5 cred că o să pună pe Gas. Pe 6 cred că o să pună pe Granola. Și pe 7 Xenogords. Cum ar fi să pună Xenogords următorii? Eu cred că o să fie Xenogords. Da. Hai să continuăm. At this point, not even the Sincer, sunt un pic dezamăgit. Pentru că eu aș pune pe Goku, aș pune pe 7. Și pe 6 pe Gas, pe 5 aș pune pe 6 pe Granola, pe 7 pe 6 Granola, pe 7 Gas. Pe 6 Gas, pe 5 cine am spus? Xenogords, pe 4 Frieza, Black Frieza, pe 3 Beerus, pe 2 Grandpeace și pe 1 Zeno. Dragon Balls can stop this guy from getting stronger. Thanks to the hyperactive Saiyan's passion for fighting strong opponents, he's unleashed nearly a full rainbow of transformations over the years. Just when it seemed like golden locks were the peak, he grew more of them. Then when that wasn't enough, he went red and then blue. Now all the way up to silver, even the gods themselves are standing in respect for Goku's achievements. However, the real secret to his strength isn't his anatomy or technique, it's that he's always striving to do better. No matter the threats, no matter the odds, Goku's never stopped improving, and likely never will. Number 7, Granola. V-am zis că o să urmeze Granola. După aia Gas. După aia cred că o să urmeze Gas. The only thing more dangerous than a bounty hunter is one on a burning quest for vengeance. Și acum cred că aș accepta că Granola este în fața lui Goku și Vegeta. Pentru că, da, este mai puternic. Cu puțin. Cu 0,5% putere. Mai puternic decât ei, da. No. As the sole survivor of the Cerulean race, Granola's sworn revenge on the Saiyans, which, naturally, puts him at a bit of an impasse against Goku and Vegeta. But he can totally hold his own against even Ultra Instinct due to his evolved eyes that make him more of a sniper than a bruiser. Though he did kind of cheat. He wished on some Dragon Balls to be the absolute strongest, and while that only unlocked the full potential of his latent abilities, that's still enough to give these Saiyans a run for their tails. After his wish, his eyes evolved even further, so as to now pick up on blood flow, muscle movements, and weak points. The fact he felled Ultra Instinct Goku with just a few fingers should tell you all you need to know. Number 6, Gas. Granola. Da, cred că
v-am zis. Gas este pe numărul 6 și pe 5 Black Frieza. Reign at the top of the universe's power levels didn't last for very long, even before another wish was made on the Dragon Balls. Gas arrived on the battlefield and smacked around Granola, Vegeta, and Goku all at once. Well, that's gotta hurt the old Saiyan pride to say it. He also looks damn cool doing it, thanks to his ability to manifest weapons. What's worse is that one of his lackeys remarks that Gas may not have even needed to wish to be the strongest to beat them. He was already that good from the start. Talk about gassing someone up. It took the trio to their absolute limits to take him down, and that's only because he was still inexperienced with his new abilities. With a little training, there may not be a mortal left in the cosmos who can rival Gas in the ring. Number 5, Frieza. Despite Ce v-am zis? Pe 4 încă nu se știe. his dismal track record against a certain hyperactive Saiyan, Frieza was once the most feared warrior in the galaxy. Sure, part of that was due to the sinister glee he took from torturing his foes, but he definitely had the power to back it up. Nowadays, a new golden coat of paint has earned him a spot as one of Universe 7's strongest, for better or worse. I know gold's a bit gauche, but I wanted to ensure you grasp my new position atop the pecking order. And for the sake of your feeble mind, let's keep the name simple as well. We'll call this Golden Frieza. But recently, Frieza once again shocked the world by unveiling his new form, Black Frieza. In doing so, he eradicated the believed to be undefeatable Gas, and also took out both Goku and Vegeta in a single strike. We wouldn't believe it unless we had seen it ourselves. It would have been profligate of me to waste any more strength on you. Number 4, Gods of Destruction. Villains, take note. Beerus the Destroyer did the unthinkable. Da, cred că... Bă da, ia pe asta. Ia pe asta. Și o să zic la final. La final ce... nu știu ce e aici. Da. Deja se știe că până acum chiar a fost miserabil. O să-i dau un tire la final de episod. Hai să continuăm. He actually defeated Goku in a fight. No tricks, no handicaps, just a basic battle for Earth's fate that Beerus won fair and square. Get this, he isn't the only one either. Each universe has their own god with untold destructive capabilities, which is fitting since their sole job description is to destroy. Hakai. Their power is so intense that they can even engage in combat outside of special circumstances, or else the very fabric of the world begins to disintegrate. Yeah, we're kinda cheating here since we mentioned some of the previous characters as stronger than their universe's gods. But as we've seen in their brief appearances, some of these gods are on insane levels of strength that we can't quite quantify yet. There are only few in the power hierarchy that rank above them, and they are as follows. Number 3, Angels. With how overpowered... Adevărat. Pe 2 cine? Zenos Guard și pe un Zeno? Cine? Că nu-mi dau seama. Dacă pune și pe Grand Beast Angels, atunci cred că 2 este Zenos Guard, că altfel n-are cum cine. What Goku has become, it's absurd to think there's still a collection of gods stronger than him. But what's even more insane is that they aren't even at the top of the godly food chain.
Each destroyer is given an angel attendant to train them, and one look at them sparring shows why they're given that honor. Whiz literally stopped Goku and Vegeta's combined assaults with a single finger. And that's actually impressive considering Broly couldn't even do that much. In case their inhuman speed wasn't bad enough, they can also destroy worlds whole and rewind time with the flick of their staff. Number 2, Grand Minister. This Adică Grand Priest nu este un înger? În fine. deity's reputation precedes him so Și pe unul se știe că desigur este Zeno. much that we haven't even seen him fight, and yet we're pretty sure he's one of the multiverse's strongest. You have exactly 1 hour from now to gather 2 other worthy participants. Then present yourselves at Grand Zeno's palace. See you then. El Grande Padre may not look all that impressive compared to the bulging muscles and flashy techniques of the Z-Warriors, but the Grand Minister fathered every single angel. That's right, if Whiz is practically untouchable, then it stands to reason he's cut from the same divine cloth of his daddy. I must admit, I'm envious of your Universe 7. Well, you're more than welcome to pay us a visit sometime, my dear father. Given the Grand Minister's stern demeanor, it suddenly makes a ton of sense why his children are so well behaved. Thankfully, he's remained a rather benevolent attendant to the cosmos. Though that's only because no one's been dumb enough to ever question his authority. Before we continue, be sure to subscribe to our channel and ring the bell to get notified about our latest videos. You have the option to be notified for occasional videos or all of them. If you're on your phone, make sure to go into your settings and switch on notifications. Number 1, Zeno. Da, eram sigur. Absolute most powerful being in the entire multiverse, probably the whole of Dragon Ball ever, is this little guy. But don't let his appearance fool ya. This is Grand Zeno, the supreme ruler of all reality. And it's more than just a title. These destroyers are bad. We need new ones. Just kidding. He's proven capable of obliterating whole universes and timelines with the simple wave of his hand. All of existence, go away! While he's delightfully innocent, his presence is still terrifying enough to make even Beerus slam to the ground in a bow. Honestly, strength doesn't feel like an apt enough word for this guy. Total, utter dominance is more like it. This is their multiverse, Goku and the others are just living in it. The 4th universe has been obliterated. Did you enjoy this video? Check out these other clips from what... Da. Ce să zic? Unul la mână. Ca să știți. Topul a fost groaznic. Dar de la... Ba nu, a fost complet groaznic. Doar groaznic, complet. De la Goku atunci m-am liniștit, că am zis că da, este așa, dar de la 9, de la 30 până la 9, groaznic a fost. Dar de la 8 până la 1 a fost bine. A fost bine. Din câte pot să zic că a fost chiar foarte bine, de la 8 până la 1, doar că restul nici măcar nu cred că e bine, cred că e foarte rău. În final pot să zic că acest top este
M-I-Z-E-R-A-B-I-R. Mizerabil. Așa că eu am fost Vector Enjoyer, v-am pupat și să aveți o zi plăcută. Apropo, mâine, 15 martie, este ziua mea. Pa, pa!